tine să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban. Gua punya anak mesin waktu apa? Gua mau coba. Să-mi dai aripile bile în Jamaica sau în Chile. Inima face bom bom numai pentru tine. Numai pentru tine. N-ai răspuns la telefon, no problem, te-ai și o să vezi cu ochii tăi cum ți-au de flori în camion și răspând așa cu chitară mea. Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama. Zile, eu alerg iar mile pe Maidan pentru tine, să-ți dau un dar.